Ioan Hămboșan, președintele CSU Voința și principalul finanțator al clubului, a prezentat oficial noua conducere tehnică a echipei, formată din antrenorul Dorin Zotincă și secundul Ovidiu Tâlvan. Noul tehnician și-a propus să transforme Voința într-o echipă cu joc spectaculos, așa cum era pe vremuri. Echipa de fotbal CSU Voința are o nouă conducere. Însuși președintele și principalul finanțator al clubului, Ioan Hămboșan, l-a prezentat pe noul antrenor Dorin Zotincă și pe secundul acestuia Ovidiu Tâlvan. Tot Hămboșan a vorbit și despre situația actuală a clubului. De astăzi echipa a intrat în cantonament. Am reușit să ne stabilim și staful tehnic, am reușit să trecem peste problemele organizatorice. Într-adevăr, este destul de greu pentru că financiar încă n-am reușit să încheiem și să știm exact pe ce buget ne putem baza, dar cum mă cunoașteți, sunt dornic de o nouă aventură, să o luăm din nou din Liga a doua. Într-adevăr, după 3 ani sau 4 ani am suferit și durerea de a retrograda, ce să-i facem, nu trebuie să ne fie rușine de ceea ce am realizat, cel puțin sunt mândru de lucrurile care le-am făcut și drept dovadă am caracter și continui mai departe. Să sperăm că noua conducere știe drumul care este și va încerca să facă mai mult decât s-a făcut până acum. Este un pic greu pentru că suntem cu jucătorii pe care i-am pierdut, trebuie să adus și completat lotul de jucători, dar am încredere în Dorin că va reuși să facă. Este ambițios și trebuie să vă spun și dumneavoastră că poate am mână bună, că fiecare antrenor care l-am luat a făcut în așa fel încât în fiecare an a ajuns unde nu a fost. Să sperăm că și Dorin din postura de principal reușește să construiască la Sibiu o echipă care să poată să nu ne fie rușine și să fim acolo în locurile fruntașe. Și de ce nu să nu reușim să facem lotul în așa fel încât la anul poate sau să încercăm să refacem, să ajungem în Liga 1, pentru că văd că este mai frumos și din punctul de vedere că este un buget cât de cât asigurat, te poți baza pe niște bani care la un moment dat dictează și spune ce putem noi să ne întinde. Sibianul proaspăt reîntors în orașul natal, Dorin Zotincă, a venit la Voința cu planuri mari. Între timp am fost plecat la școală să vedem ce presupune fotbalul de înaltă performanță. Punctul culminant al carierei mele a fost anul trecut, când am evoluat împreună cu antrenorul Hizo, am antrenat FC Vaslui și am reușit să ne calificăm în grupele Europa League, în grupe în care am făcut 6 puncte, o performanță destul de bună și tot în contextul ăsta, vreo 3 ani la rând cu Vaslui eu am tras la locul 1, adică campionatul. Sunt bucuros că m-am întors acasă. Poate eram mai bucuros dacă m-aș fi întors la echipa de Liga 1. În contextul ăsta vreau să-l felicit pe fostul antrenor. Consider că a făcut o treabă destul de bună. Tot Zotincă i-a numit și pe jucătorii care au mai rămas la Voința după retrogradare. Cigan, Beza, Majer, Neguț, Tătar, Bunea, Apostol, Lungu, Zăvoi. Deci, dar țineți cont că din acești jucători am 4 jucători maximum care au evoluat. Deci sunt unii integraliști, dar să spunem peste 50%. Restul au evoluat mai puțin. Deci nu este o moștenire foarte consistentă, dar v-am spus, am acceptat jobul ăsta și va fi nevoie de foarte multă muncă și sunt convins că satisfacția va fi pe măsură. Cu speranțe și planuri mari pleacă la drum și secundul Tâlvan. Fiind din Sibiu, mă bucur că am intrat în acest staff tehnic și doresc să ajungem cu Sibiu unde am fost în anii 91-96, cu o echipă care a câștigat Cupa Balcanică.